Educația este baza pe care se construiește o societate modernă și civilizată. De aceea, este important ca o mentalitate corectă și o bază educațională temeinică să fie dobândite timpuriu de către copiii și tinerii din ziua de astăzi. Din păcate, mulți dintre aceștia nu beneficiază de oportunități egale, care le-ar permite să-și atingă visul sau să-și descopere adevăratul potențial. Situațiile financiare sau sociale nefavorabile împiedică adesea dezvoltarea personală a tinerilor și orientarea către o carieră care să îi împlinească. Life Drafter este o organizație care își propune să vină în ajutorul adolescenților din familii cu posibilități reduse și a celor aflați într-un centru social. Modul prin care vom susține acești tineri este prin testul de personalitate Clifton Strengths Finder, pe care îl oferim gratuit, alături de o ședință de interpretare de către specialiștii noștri. Acest test constă în descoperirea principalelor 5 talente dominante, dintr-un număr total de 34 de talente personale, care facilitează alegerea carierei potrivite. Dacă sunteți interesați sau cunoașteți pe cineva care ar avea nevoie de sprijinul și îndrumarea pe care le oferim, vizitați website-ul sau pagina noastră de Facebook pentru mai multe informații. Vă mulțumim!